În ianuarie 1475, Moldova părea prinsă între mlaștini, ceață și o putere otomană uriașă. Ștefan cel Mare nu a ales confruntarea directă, ci a pregătit terenul cu răbdare și calcul. El a adunat oastea țării, a întărit podurile și a folosit cunoașterea locului ca armă. Când Suleiman Pașa a intrat în vale, vizibilitatea s-a prăbușit, iar armata otomană s-a întins periculos. Atunci, sunetul buciumelor și loviturile din flancuri au rupt ordinea unei armate mult mai numeroase. Victoria de la Vaslui a fost atât de mare încât Europa a privit spre Moldova uimită. La Roma, Papa Sixt al IV-lea a numit izbânda lui Ștefan un scut al creștinătății. Dar pentru Moldova, ecoul adevărat a fost altul: credința că rezistența putea schimba istoria.